Cine-mi face toate zilele, trăiască președintele, ce frățimână din mână, și la suflet de gură. Haide! Bișnița, 2 milioane! Toți frații care se înțeleg cel mai bine! Pentru Amari a fost, este și va fi o legendă frățească. Și să învățăm de la el, să-i dea Dumnezeu fericire. 6 milioane! Pentru Gălică, Marică, toată lumea prezentă la masa prezidențială. Măicuța lui 8 milioane! 8 milioane tot pentru mama lui! Și pentru ea separată cuvintele astea pe o melodie, melodia mea, de-aș putea și cu zile pentru mama mea. Dar mai întâi melodia asta comandată la frățiorul tău. Ia uzi, ia uzi. Leonard, acolo de unde am rămas. Înalte la mine. Cea mai mare bucurie să-mi văd frații lângă mine. De nimic n-am habar când îl văd pe Brișnița. Spune lumea, spun și eu. Atențiune, din partea lui Leonard, încă 5 milioane pentru mândria lui, frații lui. Să le dea Dumnezeu putere. Și măicuța lor, lumina ochilor. Ia uzi. Spune așa, fratele. Bișnițare, bișnițare, oriunde mergi, ai valoare. Numai cu prezența ta tu câștigi toată lumea. Tu ai și o fată boier, adevărat fotomodel, să recunoască și lumea acum de valoarea ta. Cine face zile bune? Atențiune! Pentru valoarea familiei, pentru eticheta number 1, după numele lui, eticheta prezidențială pentru președintele care a dat valoare la frații lui. Și a crescut de la 7 ani. Sunt datorită lui și datorez tot ce datorită lui este ceea ce este și datorează tot respectul din lume. În primul rând, să-ți dea Dumnezeu fericire la tot ce ai anunțat. La tot ce ai anunțat. pentru creierul tău care scoți ceea ce avem noi în gând. Să rămână din suflet, fratele meu. Să te dă la Dumnezeu. Să rămână din suflet. Nu încă 50 de pauză. Ce auzi două vorbe la strângă pe Dumnezeu? Spune așa, președintele. Nu mă vândă frații mei. Am tras multe pentru ei. După ani și la zile, după frații oare bine. Leonard, stai lângă mine. Așa mă simt eu bine. Tot din partea lui fratele Bișnițar. Cine? Tot pentru lumina ochilor mei. Pentru lumina ochilor lui. Care a renunțat la fericirea lui pentru noi. Care a renunțat la fericirea lui. Să vadă pe noi bine. Ca să-și vadă frații bine. Încă 50 de euro. Și vorbele lui frățorul lor.
mă rog, din partea mea salat. Ia-uzi, ia-uzi, ia-uzi. Leonard stă lângă mine, așa mă simt cel mai bine. Sunt mândru și fericit și Pișnițar este mai mare. Mai e unul, e mai mare, e președinte, e cu valoare mare. Recunoaște și salam din Madame Leonard pentru vorbele astea care, poate dacă mă pui, trebuie să mulțumesc la Dumnezeu dacă le mai nimeresc o dată, pentru că eu cânt tot de aici din creier. Mă bune! Încă 5 milioane! Cel mai scump frate președintele! Încă 5 milioane! La fratele președintele! Pentru și-a cerut scuze la toată lumea. Vrea și la bucurie pentru frații lui. Să rămână Amar și Tălus, înțelegeți ce înseamnă frăție? La Tălus! Știm ce înseamnă că și noi avem unul care s-a luptat cu aceeași problemă pentru fericirea fraților. Amar se numește. Dea Dumnezeu noroc și fericire. Atelus să mă dorește când mai vede pe cineva o frăție adevărată cum sunt ei. Amar și președintele Leonard Pișnițar și toată lumea, încă 50 de euro. Profesorii de la Cambridge. Profesorii? De la Cambridge, de la Londra. Să fie frămă. Ia vă rugăm. Pișnițare, Pișnițare, să mă dai. Cambridge, Oxford. Tu ești fratele mai mic. Am stat lângă tine când erai prea necăjit. De nimic n-aveam habar. Veneam lângă Leonard. Dar când vedeam supărat, dacă îl vedeam supărat, numai ori aveam somn în mare. Cine dă puterile, trăiască președintele. Frațiorul nostru mare, la toți frații va da valoare. Încă 5 milioane, cine dă puterile la Pișnițar, trăiască președintele. Frațiorul nostru mare, la frații lui le-a dat valoare. Oh, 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 două cuvinte de la Pișnițar, ceea ce e sufletul lui, cu recunoștință față de frățiorul lui. Ia-uzi, ia-uzi. Spune așa. Mă rog, mă rog. Știi și măicuța mea cât am dat, Doamne, pentru ea, cât am stat cu frații mei și nu m-am vândut de ei. Frații mei sunt frații mei, tot ei sunt copiii mei. Doamne, le-am făcut doar bucurii
Au mare valoare. Fără bani, banii nu au valoare, vorbele. Auzi, trească măicuța ta. Știi că și măicuța mea, președintele, Nu mai e. mi-am riscat fericirea. Frații mei, sunt frații mei, toate sunt copii mei. Le-am făcut doar bucurii, la fel ca la ai mei copii. Și-am nepoții lângă mine și mă simt mândru pe dumneavoastră. Mi-am riscat fericirea s-o văd bine pe mama mea, să-i văd bine pe frații mei. N-am fugit de lângă ei. Acum două vorbe, Natelus, să vă dea Dumnezeu fericire și noroc. E plăcerea mea și a lui președintele. Pe loc, pe loc. Pentru familiile astea frumoase, cum am spus eu. Al lui Amar, al nostru. Al lui președintele. Oameni compatibili de respect. Adevărat? Adevărat! Să rămână încă 5 milioane. Auzi, mă rog, ca să vă scrie Dumnezeu cu noi. Toți frații, de la domnul Romică, comandul meu pentru familia asta care a urcat din zi în zi. Și urcă în continuare. Cheltuie! Nu te fări la adevăr. Familie care au urcat din zi în zi și urcă în continuare. Și cârciumar, să-i dea Dumnezeu putere. Să aibă grijă de el mai mult. Că e mai mic. Dar e valoare mare. Ia uite. Cine floare pe el? E tineri să-l. Auzi ce spune. E fericit trecuțul meu. Ți-am ascultat cuvântul tău. Cuvântul tău și-a lui mama. Și-am căutat fericirea. Mai amare, mai amare. La toți frații mei dați valoare. Valoarea lui Cârciumar, ce stofă de la valoare. Să trăiască și ziua. Atențiune! Încă 50 la Telus. Pentru Amar, toți frații care știu să țin aproape, pentru comandul Romică și frații lui. Dumnezeu noroc! Tarzan și frații lui. Marică frații lui și toată lumea. Care știu să țin aproape. Ultima strofă frumoasă. Ne-auzi. Stați așa că nu e așa. De pantalon chiar tu. Singură familie am văzut și eu. O singură familie a văzut și el. Să țină așa aproape, să rămână al lui președintele, care au aceeași înțelegere ca el și frații lui. Dea Dumnezeu noroc. Ia auzi. A doua. Capul sus și fruntea sus, cu Amar și cu Telus, Cârciumar și cu Siva, Cârciumar și cu Siva, recunoaște și salat. Cheltuie, măi, cheltuie, cheltuie, talentule. Mai e unul, frățiorul vostru, ăsta e tăicuțul vostru. Cârciumar, pentru toți frații lui și pentru domnul Romică, comandul meu, pentru Tarzan și frățurii lui, pentru președintele și frații lui și toată lumea. Mai sunt frați, dar nu ca noi.
eu îmi dau viața pentru voi. Sângele Pablo să face adevărat. Simar și mie și lui Sorin să nu fie supărare. Mai Simare, toți frații, să vedem cu ai valoare. Și toți frații valoroși, ține-i, Doamne, sănătoși.